Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite ce minunății vă prezint astăzi. Ce spuneți? Piftii, răcituri, aituri, cocioane, cotoroage. În Banat le zice cotoroage, la noi în Crișana, în Arad cel puțin, cocioane de porc. În variantă mixtă avem carne proaspătă, adică picioare de porc, ciolănel de porc, se poate pune ureche, limba am pus și afumată, ciolan afumată. De-aia e un pic mai închis la culoarea spicul, dar uitați-vă aici cât e de limpede. Cristal. Nu este obligatoriu să decorați aspicul sau piftia ca aici, de-aia v-am lăsat și varianta clasică sau cea direct în recipient. La noi în casă se decorează cu boia dulce, cu paprika, iar dacă veți urmări rețeta până la sfârșit, veți afla și cum se limpezește aspicul în mod natural, ca să avem această masă cristalină, și cum se montează corect o piftie, fie ea de porc sau de pasăre, în formă, în straturi, pentru a obține așa ceva. Haideți la treabă! Pentru răcituri, piftii, aituri, cotoroage sau cocioane, așa cum se fac în zona Ardealului, avem nevoie de un mix de părți cu cartilaj și șoric, se pune și un pic de afumătură și carne. Acum o să vă arăt ce am ales eu aici. În total am 4 kg, din care am așa 2,4 kg de picioare de porc, așa zis și Adidas, împreună cu ciolănele. Uite ce fainese! Bineînțeles că le-am pârlit, le-am ras unde aveau păr și acum o să le pun să stea un pic în apă rece. Afumătura pe care am ales-o e un ciolan. E un ciolan afumat cu os. Nu e obligatoriu. Mama mea preferă piftia fără afumătură. Puteți să înlocuiți cu un ciolan crud. Deci așa ceva, dar mai mare. Și în loc de carne macră, de obicei se pune carne de lucru, se poate pune pulpă de porc sau așa. De ce să pun limbă? E o carne slabă, faină, care are o textură foarte plăcută în piftie. Și cu ce o să semene? Cu toba. Nu punem nici un fel de legume în piftie. Nu ceapă, nu morcov, nu zarzavat, nu dafin ca și aromă. Nu, când facem ciorbă. În casă la noi, și cred că în multe familii, piftia are sare. La cantitatea asta o să intre cam 5 lingurițe cu vârf. Piper, boabe, 2 lingurițe bune. Și usturoi. Ăsta să fie cât de mult, cum se zice la noi. Aici am 4 căpățâni, din care 2 o să le pun la început la fiert, 2 le voi pune la final, înainte de a străcura piftia. Și acum va trebui să pun în primul rând în apă rece piesele, să stea un pic, mai ales astea care au fost pârlite și așa, cam jumătate de oră le țin. Și în special limba, ca să mai iasă mucozitățile din ea. Ca și sfat, limba eu o voi opări separat într-o altă oală, pentru că iese o zeamă tulbure din ea, e sucul, mă rog, sucurile de carne. Da? Și aici le-am pus pe toate. Ciolanul nu are sens să-l pun, că e afumat. În jumătate de oră le clătesc, le limpezesc cu o tură de apă și le voi pune la fiert. Revenim. Am clătit în vreo 2 ape reci și le-am și lăsat să stea toate piesele. Și acum o să pun limba, am zis că o păresc în apă rece, o pun cu o linguriță de sare și o las așa la fiert. Din momentul în care fierbe, cam 5-6 minute, 10 maximum. Eu ce doresc este să pot da jos membrana și să iasă prima apă din ea, e singura la care nu-i țin prima apă, pentru că e plină de mucozități din glandele salivare. În paralel, n-am pierdut vreme, am curățat și primele 2 căpățâni de usturoi, ăstea vin la final puse. Poate că unii se miră că voi folosi oale sub presiune. Da, în Arad și în Ardeal, în general, și în Banat, se aduceau cucte oale sub presiune din anii 60. În familia mea din 1968, bineînțeles, nu modelul ăsta. Asta e una modernă. Dar avem cuctă de 9 litri, de 6, de 4 jumate, cu garnituri pe care mama, bunica, chiar și străbunica le-au folosit cu succes în anii 60, 70, 80, chiar și 90, eu mai am încă 2 din ele și le folosesc și acum. În loc să fierbem 4 ore la foc mic în oală deschisă
răciturile. Aici se fac în fix o oră de fierbere efectivă, după care o să vedeți că nu deschidem imediat capacul oalei, ci le mai lăsăm încă jumătate de oră ca să stea sub presiune. Și acum o să încep prin a pune piesele în oală și pun alternativ, uite, și ciolănelele, pot să pun jos și ciolanul, să vedem să încapă bine, aia e totul, cel mai important. Punem aici și ciolanul afumat și ăsta la alte două picioare, nu trebuie crăpate, nu trebuie nimic, se pot pune și în picioare și uite cât loc mai am. O să vină și limbile aici. Și acum o să cântăresc să vă zic exact câtă apă o să intre, apă rece, și să țin cont că am nevoie de spațiu și pentru cele 3 limbi. Trebuie să fie acoperite cam cu 2 degete. Perfect. Și au intrat 3 litri 300 de apă am pus la cantitatea asta. Deci la 4 kg de carne, 3 litri 300 de apă. Și o să mai vină și limba pusă. Acum să ne ocupăm de usturoi, pentru că e mult, nu o să-l dau prin presă, el oricum va fi strecurat de acolo și atunci prefer să-l zdrobesc și să-l tai așa grosier. Deci nu ne batem capul. Puteți să-l băgați într-un blender mic dacă aveți așa ceva. Uite, luăm așa și cu latul cuțitului zdrobim un pic căței, îi tăiem și îi tocăm așa din cuțit. Chiar nu contează. Deci timp de fierbere va fi încuctă și ce presiune va ieși toată aroma din el la fiert. Da, limba a început să fiarbă și o lăsăm cam 10 minute să clocotească. Uite, face spumă, nu ne interesează că oricum nu folosim apa aia de acolo. Și după aia o putem jupui de piele, de membrana exterioară. Da, usturoiul e relativ mărunțit, nu-i pastă sau așa. Și o să-l pun aici peste carnea și oasele din cuctă, din oala sub presiune. Deci asta e porția de usturoi de la început, cu care vor fierbe răciturile. Tot acum mai pun piperul și 4 lingurițe cu vârf de sare. S-ar putea și mai mult să fie nevoie. De asta putem pune și înainte de a monta piftia. Vedem cum ia spicul. Și acum, ca să nu pierdem vremea, pot să-i dau drumul la cuctă, să înceapă și ea să lucreze. Și după ce curăț limba, o pun și pe ea și o închid. Trebuie testat momentul în care putem da jos pielița, membrana de pe limbă. Și atunci o scoatem, pe restul le lăsăm încă în apă, că se usucă foarte repede, un pic trebuie să se răcurească, că altfel nu putem lucra. Și uite, din aproape în aproape îi dăm jos membrana exterioară, limba încă nu e făcută, e crudă, ea va fierbe cu răciturile. Nu e o problemă dacă nu iese complet, pentru că noi am scăpat acolo de mucozități și ce nu ne-a plăcut, uite, care sânge în ea. Și putem să o punem și cu membrana asta la fiert acolo și o scoatem când e fiartă complet. Nu e nicio problemă. Pentru că asta, în mod normal, ar trebui mai mult fiartă ca să iasă frumos pielea de pe ea. Deci dăm jos cât putem, ce nu, mutăm dincolo în oală. Că nu vreau să o fierb de tot acum. Și în special aici, la partea asta, putem răzui așa un pic cu cuțitul. Vedeți papile gustative mai mari. Și acum pun și cele 3 limbi aici în cuctă, în oala sub presiune. Foarte bine. Că se mai aranjează în timpul fierberii. Și acum nu-mi rămâne decât să o închid, să o las la foc mediu până intră în regim de fierbere. Aici să fie valva închisă. Și pe urmă cronometrez 60 de minute de când începe să fâsâie. O oră o fiert, jumătate de oră o stat să se mai răcorească. Și acum să vedem. Ce faine răciturile la cuctă, numai un pic să se scurgă. Minunat, ce limpede. Eu o să le mai limpezez suplimentar, că am eu țăcăneală, deși limba și tot. Și acum trebuie să punem tura 2 de usturoi, acum cât e fierbinte și când am deschis cucta.
Și acum o să vă arăt altă variantă. Am pus usturoiul în procesor și ca să proceseze bine o să pun o lingură de aici din zeama de la piftie care e fierbinte și facem un fel de mușdei. Dacă trebuie mai punem un pic de lichid. Hai să vedem, da, ca să-l proceseze mai bine. Mai venim cu un polonic și pe urmă turnăm tot acolo și lăsăm la infuzat să primească și carnea aroma asta faină de usturoi proaspăt, măcinat. Minunat! Oh, ce fain e! Ca o pastă. Și acum îl mut dincolo, mea să iau o lingură. Acum torn tot maglavaisul. Și de aici și vom mai clătim cu supa, uite așa, direct aici. Ce fain! Și acum 5 minute cel puțin și 10 și un sfert de oră putem lăsa totul aici cu usturoi să se infuzeze bine de tot. Că altfel aroma de usturoi proaspăt e mult mai faină decât aia de usturoi fiert. Le punem și aici și o clătim foarte bine ca să nu aruncăm bunătate de usturoi. De așa. 10-15 minute lăsăm totul aici în pace. Acum, după ce o stau vreo 15 minute, încep să scot bucățile. Limba acum o să, după ce se răcorește un pic, o să-i dau jos foarte frumos membrana. Să așa consistență faină are în piftie extraordinară. Uite, oi ce fain e! Scurg bine, bine, bine de tot picioruțele și uite aici cum se desfac cu lingura. Le-am pus în tavă ca să mi se răcorească mai repede, să pot să le dezosez mai repede. De aici e și a treia limbă. Și acum asta cred că îi ciolanul. Asta trebuie să mă ajut. Așa. Hai să vedem cum e ciolanul. Uite cum se desface. Și ce carne roz. O minunăție. Uite-l aici. Totul pică de pe os și desfac ca să mi se răcorească mai repede. Rozaliu și fain. Și acum avem diverse ciolănele și alte piciorușe pe care le voi pune tot aici. Totul e perfect. Deci cartilaje minunate. Le pun acolo peste limbă să nu țină caldă, să nu se usuce membrana de pe ea. Și încă unul. Uite. Ce culoare faină au. Cum sunt roz. Uite. Așa trebuie să fie la răcituri. Cu lingura să le desfaci, să pice singure, numai le ating și uite cum ies oasele. Toate bunătățile astea trebuie lăsate jumătate de oră cel puțin la răcorit. Acum o să fac prima filtrare a supei printr-o sită deasă într-o altă oală. De asta e prima tură. Pe urmă degresăm și trecem la limpezirea ei. Trecem frumos. Acum o să se rețină în sită. Uite, usturoi, bobe de piper. Mai am bobe de piper și aici, dar le pot culege cu mâna când dezosez carnea. Dacă mi-ar sta foarte bine sita, aș putea turna cu grijă. Dacă mai am aici niște bucățele de salvat, scurg bine și o las un pic să stea ca să-i vină grăsimea deasupra, pentru că asta toată va trebui culeasă. Are un deget de untură pe ea. Asta nu ne trebuie. Că oricum se va solidifica și o aruncăm când e rece. Și acum încet cu polonicul, uite că deja începe să se închege de la suprafața, are poșghița. Încep să-i scot untura topită.
să fie multe polonice de scos. Asta e de la ciolan și de la ciolănele, piciorușele nu prea au. Și de-aia nu pun rât de porc, ureche da, dar nu rât, pentru că cu cât e carnea mai grasă, cu atât mai tulburi ies răciturile, adică aspicul. Și usturoiul măcinat foarte fin, ăsta cum l-am făcut eu la blender, e ca un lapte, uite-le aici că se vede. Dar o să facem mai multe filtrări și o limpezire cu albușuri și vedem după aia cum iese. Oricum gustul e important. Și o piftie de porc nu o să iasă niciodată la fel de limpede ca una de pasăre. Avem aia, piftia de curcan, avem rețeta pe blog, e ca și cristalul. Porcul are altă grăsime și alte proteine. Și scoatem așa tot ce e la suprafață. Se vede care e balta de grosime. Pentru limpezirea supelor de carne în general sau a spicului pentru răcituri sau piftii, aici se vede, îi tulbure. De la grăsime, de la usturoi, de la altele. Am aici 6 albușuri. Simple, nebătute. Le torn în supa caldă. Amestec. Bine de tot. Și o pun pe foc foarte mic. Și amestec în ea non-stop până ajunge la fierbere, dar la foc mic. În momentul în care ajunge la fierbere, oprim amestecatul. Plita va merge în continuare. Și trebuie amestecat. De ce? Ca să nu se depună albușul, să nu se coaguleze de fundul vasului, al oalei sau de pereții ei. El trebuie încet să se coaguleze pentru a aduna impuritățile din supă sau din aspic. Și uite așa, amestecăm, deja începe să se lege. Vezi că încep deja să se coaguleze proteinele, pentru că supa a fost fierbinte. Acum, ca la carte era cu supă la temperatura camerei, dar noi nu avem timp de așa ceva. Așa că mergem pe varianta asta acum. Și o tot agităm până ajunge din nou la fierbere. Și să vedeți că se va forma o spumă și în momentul ăla când se ridică la suprafață spuma, nu mai amestecăm și lăsăm să fiarbă la foc foarte mic, vreo 10 minute. E aproape de fierbere, încă un pic mai amestec și pormoleasă în pace și să vedeți cum se ridică totul la suprafață ca o spumă, flocoane de albuș care captează în ele toate fragmentele care plutesc și care tulbură. Și în momentul ăla în care începe să se formeze spuma, foc foarte mic, minimum posibil. Din momentul ăsta în care arată așa și începe să fiarbă, focul la minimum posibil, aici pun pe 300 și o lăsăm în pace, nemișcată, 10 minute. Și venim să vedem ce s-a întâmplat. Și uite limba fiartă, ca lumea, ce fain să curăț acum de pielița asta de pe ea. Uite cum iese, parcă e cauciuc. Așa. Și la vârf și pe laterale. Dacă aveți limbă de vită, avem tutorial cum se curăță limba. E foarte faină de făcut cu, dar și limba de porc ne place, cu sos remulad, gen vitello tonato, fac pe aia de vită cu sos de ton, cu maioneză și capere. Limbă cu maioneză pur și simplu, limbă cu măsline putem face. Este o parte foarte bună. Seamănă cu momițele, glandele, timusul. Așa, și pe a treia. Caldă încă, se vede că e sabur din ea, nu o lăsăm să răcească, că nu mai dăm jos pielea după aia de pe ea. Deci luăm partea asta, uite așa, și venim spre vârf, uite, dintr-una, pe laterale. Aici mai radem un pic, așa. Am dezosat carnea, v-am și arătat pe aici unde era și limba cât e de fain ciolanul și ce cartilaje mișto avem aici și uite și șoricul cât e de fain și limbile astea care sunt perfect curățate acum.
las un pic la răcorit. Eu m-am cam ars la mâini când am dezosat. Foarte multe oase rămân, de aia zic 4 kg de carne cu os nu-i mare lucru. Și o să vă întrebați ce avem aici, ce s-a întâmplat. După 10 minute de fierbere, i-am stins focul. Da, hai să vezi. Uite cum e de desubt. S-a creat aici o plapumă, ca un nor, pe care îl scurg și îl pun aici. Ăsta e albușul coagulat cu impurități. Este bun de dat la căței, că e proteină pură. E albuș care o fiert în supă. Foarte hrănitor, de altfel. Să vă arăt așa în prima fază, înainte de filtrare, cu un polonic. Nu? Mai seamănă cu ce a fost înainte. Cât era de tulbure și cât e de fain și limpede acum. O minunăție. Mai lăsăm un pic la răcorit și urmă îl filtrăm, o să vă arăt tehnica cu care obțineți și mai limpede de atâta aspicul. Da, tehnica de filtrare pe care o aplicăm în familie de când m-am născut eu, pot să zic, că sunt din 73 și au fost publicată în 74 de Silvia Jurcovan în cartea pentru tinerele gospodine. Filtrarea se face prin vată medicinală, care e sterilă. Efectiv, pe o sită foarte deasă, punem vată. Este o vată de bumbac, care în plus e, cum am zis, și sterilă. Și căptușim bine sita pe toate părțile cu vată. O să o schimbăm din când în când. Da? Și acum, mare atenție! Supa fierbinte o punem polonic cu polonic. Deci nu luăm oala și turnăm nebunește, pentru că de la șuvoi se despart fibrele și te trezești cu sita goală. De fapt, nu filtrezi prin vată. Deci trebuie polonic cu polonic și punem peste tot să se umezească. Și ea va reține suplimentar ultimele impurități, vorba vine, proteine coagulate care plutesc în aspic sau în supă. Și cu răbdare. După 10 polonice, schimbăm filtrul. Punem altă tură de vată. Și tot așa. La câtă supă avem noi aici, trebuie cel puțin de 3 ori schimbată. Uitați-vă cum arată jos. Citești ziarul prin ea. Mai pun un polonic, las bine la scurs și schimb filtrul. Deja se îmbâxește. Cu răbdare. Acum ne pregătim de montarea răciturilor sau a piștiei. V-am arătat deja cât de fain este viitorul aspic, limpezit, cald încă, cald bine. Aici carnea, limba și restul. Am pregătit niște forme. În mod normal, în familie. Noi montăm așa. Punem bucățile de carne și de cartilaj și turnăm deasupra aspicul. Dăm la frigider și mâncăm direct din castron, că de-aia nu punem în plastic, ci în sticlă, să poți pune pe masă. Și să taie felii. Acum ați văzut că e la modă, era și pe vremuri, dar acum au revenit să decorezi cumva piștia, să o faci răsturnabilă. Și aia înseamnă, uite, asta o să vă arăt una, cum se face, pentru ca, după ce stă la frigider, adică mâine, să o răsturnăm și aici să avem un model foarte fain. Da, acum asta știți cum se lucrează, ca la pictura pe sticlă. Invers. Începem straturile în sens invers. Ce am pregătit pentru decor? Gogoșar murat, ăsta e gogoșarii noștri în oțet, vă las link, castraveciori, ăștia sunt castraveciori tip bulgăresc, nu se ia în saramură, 2 fierte, le-am fiert 7 minute și frunze de pătrunjel. Puteți pune și sfeclă roșie, dar aia să știți că va colora și va păta aspicul, că îi difuzează pigmentul. Și acum, înainte de toate, trebuie să facem primul strat, care va fi fața piftiei. Și aia va fi din aspic, exclusiv. Și punem aici cu polonicul
Uite, 2 polonice îi pun eu aici, să fie un strat de sub 1 centimetru. Așa. Unde sunt bule, le spargem. Să nu rămână. Și mergem la frigider până se încheagă. 10-15 minute. Și pe urmă începem construcția decorului. Și vă zic și de ce. Dacă acum aș pune feliuțele de castravete, de ou fiert sau așa, și încep să torn aspic, ce se întâmplă? Ele plutesc, se ridică la suprafață, nu stau la loc. Eu vreau să le fixez, să-mi stea exact acolo. Așa că dau la frigider. Până se încheagă piftia minune, aia cu model, mă ocup de restul. Uite, iau limba și o tai în felii subțiri. De cât de faine. Perfect fiartă. Că din ea vreau să distribui în toate castroanele. Tai și pe 2. Cât de bine miroase, o nebunie. Și ce mai avem aici? Bucăți mai mari. De așa bucățile de ciolan, pe astea le mai desfac din mână. Șoricul, asta mult. No, și pe ăsta îl tai un pic ca să fie peste tot. Acum mai rămas bobițe de piper, dar nu nimic, că nu ne plac. Atunci tai așa șuvițe din el, să se bucure mai multă lume de șoric. Să nu ajungă așa o bucată într-o singură formă. Deci și cu cărniță roz, asta e, uitați-vă aici, asta e o nebunie. Și îl tai așa în șuviță. Pe urmă o să amestec tot, ca să fie peste tot, și limbă, și șoric, și picioruțe, și... Deci pe ăsta mai desfac, să nu fie așa bucată mare de ciolan. Deci asta ce bucată grozavă-i. Tai tot așa pe lung. Și am găsit și a 3-a limbă. Să o tai și pe ea. O minunăție de piftie va fi. Cu toate componentele astea superbe. Deși șoricul ăsta stă pur și simplu așa în aer. Dau cu cuțitul și se dezintegrează de la picioruță. De la Adidas. Și hai să le și amestec pe aici așa. Să nu fie toate într-o parte. Le pun înapoi castron. Stai și așa. Că de-aia mă uit numai unde sunt bucăți mari. Unde nu e cazul. No, cam asta e. Și acum le pot pune și le amestec bine în castron. Că-s gata bucăți mici. Acum când o să o iau, o să fie și limbă, și șoric. De aici încă un șoric mare, mai tăiem. Și piciorușă. Și de toate. Acum, decorurile le face fiecare după propria inspirație, gust, abilitate. Și eu mi-am imaginat, cum e forma aia ovală, că o să fac 2 flori. O rondea de ou ca și mijloc, cu niște petale din felii de castravete tăiate subțire. M-am gândit că le pun niște tije de pătrunjel și șuvițe, ori șuvițe subțiri din gogoșar, ori niște rondele pe care le pot decupa cu duiu sau chiar cu asta mică, cu truflușca. Am aici aparatul de tăiat ouă fierte și o să-mi tai în primul rând rondelele ca să fie frumoase. Uite așa. Să le am pregătite pe când scot. Îl tai eu pe tot, că poate mai pun și în alte locuri ou. Asta nu e așa reușit, că de-aia am și fiert 2. Cred că cu ăla vom lucra. Și acum castravetele o să-l tai în feliuțe subțiri. Capătul nu ne trebuie, dar nu se aruncă pentru că îl mâncăm. Facem sandwich-uri, nimic nu se aruncă. Așa, asta o plecă la plimbare. Și toate treburile astea le facem atâta timp cât forma cu aspic e la frigider. Deci nu stăm cu ea pe masă și ne apucăm să tăiem ea. Numai bine se încheagă acum gelatina naturală. Uite așa. Drăgălaș așa. Și încă unul de aici. Pentru asta ne trebuie bucăți mari să nu fie fâșii tăiați. Cum ziceam, cu sfecla e o problemă pentru că pătează sfecla roșie. Și pătează urât în sensul că tot aspicul din jurul ei se face roșu, dar așa pe necontrolabil. Se întind niște pete din ele așa psychedelice. Dacă tot nu e reușit ouă ăsta, vezi, și
se desprinde așa, mă voi folosi de albușul lui. Și o să-l curăț așa frumos din gălbenuș. Cu asta o să tai niște mini bulinuțe. Uite așa. În început nu o să le vedeți că sunt atât de mici, dar o să ridic imediat să... Unele intră în dui și ies pe partea asta, la altele dau drumul. Uite, tic, tic. Uite ce drăguțe. Mici, mici, mici. Ca niște punctulețe. Știți ce am făcut eu cu albuș din ăsta? Floare de lăcrimioară, la piftia de curcan. Să intrați pe Savori Urbane, las că vă las link-ul, să vedeți ce floricele drăgălașe se fac cu bulinuțele astea. Dacă le scutur, mai pică și de aici câteva, că le văd. Dar putem face și cerculețe mai mari. De exemplu, de ce nu? Să avem și albe. Uite așa. Eventual niște baghete, am zis că mai fac din gogoșar. Să tai din el așa niște baghete fine. Niște șuvițe. Asta s-a închegat prima tură. Și cum am zis că fac, că punem câte o felie de ou. Încerc să-l desprind frumos. Așa, dar nu chiar în capăt, așa excentric. Dar cum stă în suspensie pe aspic. Și încă unul aici, am zis că pun. Așa. De așa o coroniță de castravecior murat. Asta va fi pe jumătate, că e pus mai în margine. N-am vrut să fie simetric, să pun acolo două la fel. Asta e bună penseta în bucătărie la bibileală. Și acum ce să mai punem? Niște pătrunjel. Asta ca să se lipească și să stea frumos, să nu-mi stea așa în aer, a trebuit să-l trec prin aspic. Da? Mai desfac frumos frunzulițele și ele rămân în poziție așa cum vreau eu. Uite așa. Îl pun în partea asta la altă și îl pun, uite, să meargă un pic și pe margine. Că așa vreau să aibă decor cumva cu bordura. Acum ce mai avem? Bulinuțele astea roșii. Acum le punem invers ca să se vadă partea lucioasă. Așa. Fiecare face exact cum dorește, asta e doar o sugestie. Nu trebuie să faceți ca mine. Aici mai punem numai în partea asta roșu. Și acum ce să mai punem? Șuvițe, am zis. No, astea să vedem tot așa cu partea lucioasă în jos. Punem aici. Dacă stau cum vrem noi. Și acum mai avem așa bulinuțe albe. Pun astea mărunte. Astea sunt foarte drăguțe de văzut în piftie. Uite, le mai punem așa. Astea parcă zăpadă. Astea mici. Dar am și pus așa parcă sfulgi. Acum, cercurile astea albe, discurile nu mi-au prea plăcut și am zis că mai bine le fac semilună. Uite așa. Mai tai odată și am semilună, care e foarte haioasă. Asta pot să pun, uite, pe aici, pe margine. Punem așa o semilună și mai facem una din asta și gata. Nu mai încărcăm mai mult. Și acum, ca să fixăm toată povestea asta, punem aspic foarte puțin și dăm imediat la rece ca să se fixeze decorul. Deci acum că turnăm aspic mult, astea se vor ridica și vor pluti. Acum ele stau un pic lipite de stratul de aspic de jos, dar cel mai bine este acum să le picurăm și să dăm totul la rece. O să vedeți că asta e singura etapă critică, după aia merge treaba strună. Așa. Și acum mergem la frigider. Da? Deja sunt toate în poziție. Acum le mai pun cam 1 cm de aspic. Dau iar la frigider și pe urmă, în sfârșit, clădim piftiile, punem carne. Așa. Ca să fie un decor frumos. Când tai, să ai așa aspicul cu decor. Bun. Direcția frigider sau congelator. Puteți și cu congelator să lucrați, atunci mult mai puțin le țineți.
și revenim. S-a închegat și tura de aspic și acum putem trece la umplere. Și cum am zis, să fie de toate peste tot. De cel mai simplu e așa. Punem și din coace să fie limba. Și un pic de șoric. Și ciolan. Asta cu mâna merge cel mai bine, sinceră să fiu. Așa. Ciolanel roz. Mai punem și în astea alte. Unora le plac răciturile cu mult aspic. La noi mai cu carne. Dar o să fac una și cu mai mult aspic. Mai mi-au o formă. Noi astea ne plac foarte mult cartilajele. Așa suntem noi în familie obișnuiți. Ușoric și cartilaje. Astea sunt cele mai râvnite. Și am mai adus încă una în care pun tot ce-a rămas. Ce bine miroase usturoi, fantastic, excelent. Venim cu aspicul. La asta nu insist, că are destul aspic în partea cealaltă. De când o răsturnăm, să venim la astea alte, putem și turna. Nu mai e așa problemă. O să o aranjez imediat, să fie la nivel. Așa. Stai cu mai mult aspic. Ele plutesc. Tu pui aspic și ele se ridică. Bucățile. Da? Poate o pifti serioasă. Forma asta e cam de 16 pe 16. Asta e cam de 16 pe 22. Asta e mai mic, asta e cam 10 pe 10. Și asta e cam de 25, să zic. Mergem la frigider și le lăsăm peste noapte, dar le voi pune folie de plastic deasupra. Nu de alta, dar ne miroase tot frigiderul a usturoi. Am revenit cu piftiile închegate. Când zic închegate, așa ori sta la frigider. Și acum, pe una am dus acasă înaltă și-o și mâncat. Vă arăt cum se scot din forme. Acum, pe una asta, de exemplu, nu o mai scoatem din formă. Pur și simplu o lăsăm așa și o să o decorăm în stilul ardelenesc, cum făcea și străbunica. Cu ce? Cu paprika, boia roșie de ardei. Uite așa pe margine. De arată și împrejur. Așa se servește. Și la Sibiu, și la Cluj, și mai ales la Arad. Cu asta am terminat. Dar ce facem cu minunățile astea ale alte? Să vă arăt. Hai să începem cu asta care are mai mult aspic. Asta are foarte multă carne, dar știu că unora le plac piftiile cu mult aspic. Asta la noi cu mult aspic, cum s-ar zice, când are chiar așa multă carne îngrămădită. Și asta e frumusețea pe care urmează să o răsturnăm. Să vedem cum facem. Apă fierbinte, nu chiar clocotită, și o tavă în care să-mi încapă formele. Și o torn aici într-o tavă. Nu chiar până sus, așa cam, adică de până sus, cam de un deget jumate să fie, 2 degete maximum. Trebuie să ne pregătim platouri sau funduri potrivite pe care să răsturnăm piftia și un cuțit cu lamă oarecum flexibilă. Atunci un pic la margine ne ducem așa cu cuțitul. Să o desprindem ușor. Acum putem face o încercare și pe direct, dacă nu trebuie să punem forma un pic în apă caldă. Hai să vedem. Vrea? Uite că vrea. Și am scăpat cu prima. Perfect! Da? Ce ziceți, ce fain e? O nebunie, las că o să o și decorăm după aia. Țuț. Și acum frumusețea, să vedem, trebuie să o băgăm în apă fierbinte sau nu? Poate reușim și cu ea. Tot așa. Cu cuțitul, cât mai aproape de sticlă mergem.
să nu-i stricăm aspicul pe lateral. Na, să vedem dacă vrea. Uite. Hai, că a făcut vacuum acum. Gata. Și a ieșit din prima fără apă caldă. Dacă nu ieșea, ce făceam? Puneam 5 secunde. 1, 2, 3, 4, 5. Vasul în apă caldă și răsturnam. Nu mai mult. Deci am avut mare noroc. Hai să o decorăm și pe asta frumoasă răsturnată. Tot cu boia. Așa pe margine se pune la noi. Și ce mai putem să-i punem? La noi piftia se mănâncă, adică cocioanele, cu hrean, neapărat cu hrean ras, iute și cremos, castraveți murați și sfeclă roșie murată. Aveți rețetele în descriere. Uite, putem face așa un fel de evantai de castravete. Încerc să-l tai în mână, așa ca în anii 70. Punem aici un pic. Și cu un pic de ce groasă e sfecla asta, dar așa e, că altfel se sfărâmă. Cu un pic de sfeclă roșie. Uite ce minunăție, cât e de limpede și de cristalină și de tot, și cum sunt straturile. Vezi că aici așa se pun. Nu punem direct în terină sau în iena ouăle și toate astea. Se pune strat de aspic, pe urmă punem decorurile, pe urmă încă o dată aspic, încă o dată aspic și pe urmă vine carnea. Și acum hai să tăiem, să vedem. Stă în picioare. Uite aici. Asta e. Felie de piftie, savori urbane. Uite aici. Cu de toate. Cu ciolan, cu limbă. De aici se vede limba la felia asta, la alta. Cu zgârciuri, cu tot ce trebuie. Acum, ca să vă arăt cum se mănâncă la noi, te punem așa o felie și mai putem pune încă una. Mai mult cu sfeclă ne place decât cu castravete. De așa. Și acum mai vine o felie faină de pită și trecem la degustat. Aici. Uite cât e de faină. Și cu hrean. În alte zone se mănâncă cu muștar, la noi nu. Nebunia. Perfect usturoiată, hreanul iute, perfect sărată. Dragilor, aveți 3 variante de montare și prezentare a acestor răcituri, piftii, aituri, cocioane, cotoroage. Clasic în castron, pe care nu le mai răsturnăm, pur și simplu le tăiem de aici. Cred că ați remarcat că n-am avut deloc untură de cules de pe ele, pentru că am degresat foarte bine aspicul. Varianta următoare ar fi, să zic, clasic răsturnat, fără decoruri incluse în aspic, decorate cu paprică, așa cum se face la noi acasă. Și ați văzut textura acestor piftii, le scap pe jos, sar în tavan, deci e super închegat. Și bineînțeles opera de artă, cu straturile alternative de aspic, cu ou fiert, cu gogoșar murat, cu castravete și așa mai departe, care este o piftie festivă pentru masa de revelion, de exemplu. Bineînțeles că puteți monta piftia și în forme individuale, monoporții, în cești, în ce vă trece prin cap. Cu întorsul, ați văzut, de data asta le-am răsturnat foarte ușor, doar au fost dăți în care a trebuit un pic să le încălzesc. Neapărat să le asortați, să le garnisiți cu ce vă place vouă, dacă e muștar, muștar, dar tradițional la noi e hreanul ras, castravetele murat și sfecla murată, pâine proaspătă. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să vă abonați la canal, să dați un like, un share, să povestiți despre savori urbane și prietenilor voștri și familie extinse și să ne revedem cu drag la următoarea rețetă.